Gata, șef, am terminat. Oh-oh. Țineți-mă strâns în brațe, șeful! Bă, Dorele, nu plimba aia pe deasupra mașinii mele. Stai liniștit, șeful, că nu se întâmplă. Hei, șeful, eu am avut ideea să împingem asta cu excavatorul, că e foarte grea. Sunteți mândru de mine? Hei, băieți, de data asta sigur nu mi-ați pus o cărămidă în cască. Domnul, ai încredere. Gata, bă, Dorele, mi-ai reparat casa. Gata, șef, ultima lovitură de ciocan. Împingeți fără grijă, am pus eu pe jos 2 cauciucuri și n-are cum să se strice. Dorele, am zis să muncești mai cu talent, nu să dansezi. Bă, vezi că ăla doarme. Ia du-te tu și scoate-l iar la iarbă verde. Gata, șeful, m-am trezit. Ia uitați aici ce viteză! Hai, mă, să-ți arăt eu cum se face. Șeful, vă împing și eu de la spate. Dorele, nu împinge spre stânga. Șeful, vă place cum sar? Lasă, bă, joacă și vină în curtea cealaltă, că avem de muncă. Ok, șef. Da, șeful, promit să nu fac lume proaste. Puteți să ridicați sacul de ciment deasupra capului. Șeful, o să vă urc mașina în camion ca să nu lovească nimeni. Șeful, mi-e somn, o să trag un pic pe dreapta. Nu, bă, Dorele! Vezi, bă, Dorele, ce viteză ai după o țuică. Gata, șeful, v-am reparat casa. Ia du-te, bă, Dorele, și așează lopata aia cum te-am învățat. Ceapă, dar stai, mă, jos că obosești. Hai, bă, Dorele, ne aplecăm și noi mai cu talent. Apleacă-te mai mult. Oh-oh. Ia-o pe aici, Dorele, ia pa mică și nu te uzi. Dorele, dacă mai răstorni o singură mașină, te sparg. Ok, șef, o să răstorn 2. Gata, șeful, promit să nu mai fac prostii. Uitați ce frumos descarc marfa. Șeful, fiți atent ce repede pot să dau laptele ăsta jos. Nu așa de repede, bă, Dorele. Bă, Dorele, tu te-ai spălat azi pe față? Du-te, bă, tu și trezește-l pe Dorel care de muncă. Hai, Dorele. Ai terminat, bă, Dorele. Vino repede, bă, Dorele, că te așteaptă o păsărică la mașină.